Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată, înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru weekend. Ne vom uita la ce înseamnă vibrațiile 14 și 15 și ce mesaje putem descărca din mentalul colectiv, din câmpul de energie. Vă rog tare mult de aici să luați informațiile cu care rezonați. Ce vi se aplică vouă în mod dedicat pentru situațiile voastre de viață. Mulțumesc tuturor celor care fac parte din comunitate, pentru că sunteți minunați, pentru că îmi sunteți mereu alături. Iar dacă ești aici pentru prima dată și rezonezi cu aceste mesaje, te invit să te abonezi și să apreciezi clipul. Aprecierile voastre la clipuri, să știți că îmi sunt mie de real ajutor. Astăzi voi vorbi despre vibrația 14 și 15, dar nu înainte de a dezbate niște subiecte foarte importante din punctul meu de vedere. Cei care mă urmăresc deja de o bună bucată de timp, poate au observat că aici nu este doar o emisiune care abordează o simplă citire în tarot, ci vin cu foarte multe informații din diferite domenii de viață, care sigur că puse la oaltă pot ajuta, pot desluși o situație, îți pot da o idee, până și un cuvânt îți poate aduce într-o anume situație sau într-o zi claritate. Scopul în sine este unul terapeutic, este acela de a putea ajuta și mărturisesc cu mare drag pentru că este o pasiune, este o chemare pe care o am în această zonă, că lucrez foarte mult în spate, adică ceea ce vedeți voi aici nu este o simplă citire de tarot luată dintr-o carte anume, ci este experiența mea de viață de până acum, studiez tarotul de foarte mult timp, dar nu vorbesc aici doar despre tarot. Sunt foarte multe noțiuni pe care le pun la oaltă pentru ca voi să primiți aceste informații. Sigur că dacă sunteți plictisiți în acest secol al vitezei, s-ar putea să nu rezonați foarte mult cu mine, fie pentru că nu puteți înțelege mesajul cap-coadă, fie pentru că vă interesează poate o anume informație sau poate, nu știu, nivelul vostru de viață nu vă permite profunzimea în acest moment. Luați lucrurile ca atare sau mergeți acolo unde sufletul vostru vă îndeamnă. Emit și eu pe o anume frecvență, iar cei care rezonează cu mine mai mult, ca și vibrație, nu de dragul meu, vor găsi mai utile informațiile decât altcineva care poate, nu știu, caută piatra filosofală. Nu am răspunsul pentru toate problemele umanității, nu am nici capacitatea să acopăr ca și previziune absolut toate sufletele care sunt încarnate în acest moment, pentru că nimeni nu o face. Nu știu cum se întâmplă pe alte canale, dar vă rog tare mult să nu trăiți cu impresia că cine se află la pupitru deține adevărul absolut sau are această capacitate, pentru că este doar o iluzie. Richard Rudd vorbește despre numărul 14 după cum urmează. I-a găsit atribute precum generozitatea, competența sau compromisul într-o vibrație joasă, în timp ce numărul lui 15 i-a găsit atribute precum înflorirea, magnetismul sau apatia, lâncezeala. Și acum ne uităm la arcanele majore din tarot care au această corespondență, pentru că există legea corespondenței în univers. Temperanța, care vorbește despre echilibru, adică despre generozitate, cu o mână dai, cu cealaltă primești, despre competența pe care o ai, despre forța pe care o ai, dar și despre faptul că trebuie să faci un compromis în sensul că dacă nu dai, nu poți să primești. Nu poți doar să primești sau doar să dai. Apoi, diavolul. Diavolul este magnetism, adică omul gravitează în permanență către acele lucruri cu care s-a obișnuit. Pentru că așa ne-am obișnuit și nici măcar nu ne mai dăm seama. Avem deprinderi pe care nu le mai conștientizăm și le facem robotic. Deci este vorba despre viața noastră ciclică aici, dar și despre faptul că există niște tipare repetitive, acele lanțuri din arcana diavolul, pe care noi le putem slăbi sau le putem chiar rupe. Și vă spun zilnic că sunteți puternici,
Magnetismul sau diavolul este reprezentat de Capricorn în tarot, guvernatorul Capricornului este Saturn, iar Saturn este lordul karmei. Se regăsește Capricornul natural în astrologie pe casa a 10-a, profesia, menirea ta aici în spațiul fizic, cariera, faima, numele, renumele tău, imaginea ta publică, cine ești sau autoritatea, guvernul, societatea și param-pam-pam. Bun, deci pot apărea informații care implică acest context social, pot apărea lucruri care au legătură cu locul tău de muncă sau pot apărea tot soiul de situații care îți provoacă ție nivelul de maturitate, mai ales dacă tu te vei regăsi într-o situație sau într-o postură de autoritate. Acolo unde indicat ar fi să îți păstrezi calmul și să ai foarte mult discernământ. Pentru că altminteri s-ar putea să pici într-un bazm, într-o feerie, în același miraj social sau lumesc în care suntem prinși fără să ne dăm seama că ne putem lumina singuri, fără maestri și fără intermediari. Weekendul aduce idei despre dezvoltare, weekendul aduce idei despre dezvoltarea unor noi competențe, despre cum am putea fi mai eficienți și despre cum am putea noi să scăpăm din poveștile obsesive de viață pe care le retrăim. În aspecte favorabile astăzi vom avea Luna, care tranzitează semnul Vărsătorului, iar sub arhetipul Vărsătorului Luna este detașată la nivel emoțional pentru că are acces la toate informațiile de care are nevoie pentru a depăși complexitatea sau anvergura situației în care se regăsește și face aspect favorabil cu Jupiter, pe semne de aer, informații de care ai nevoie, pe care le poți prelua de la alții, pe care le poți transmite altora sau pe care acum le poți asimila sau le poți descărca din mentalul colectiv sau din subconștientul tău. Eu aici nu fac o citire pentru fiecare dintre voi în parte, pentru că nu este posibil acest lucru, ci citesc câmpul, energia din mentalul colectiv, adică din suma tuturor gândurilor noastre în funcție de frecvența noastră și sigur că voi reuși să rezonez mai mult cu aceia care sunt mai apropiați de frecvența mea și nu spun bună sau rea, ci suntem noi cumva pe aceeași frecvență ca la radio FM. Două grupuri avem astăzi, Asul de Spade și Asul de Cupe. Vă alegeți voi ce vreți să ascultați astăzi sau cu ce rezonați. Voi începe cu Asul de Spade, care mie îmi place enorm. Să vedem. Un mesaj foarte hotărât. Echilibru și numărul 44. Ai capacitatea prin aceste tranzite, pentru că avem temperanța, să atingi o stare de echilibru pe parcursul acestui weekend, care te va ajuta să atingi acea vibrație potrivită, astfel încât să produci schimbările la care te gândești sau să-ți vindeci sufletul, să te detașezi de durere, să te detașezi de provocări, să vezi cu mintea foarte limpede ce poți face pentru situația în care te regăsești. Și cel de-al treilea ochi, numărul 2, în echipă sau poate ai nevoie de ajutor pentru a putea construi ceva. Poate fi vorba aici despre informații care au legătură cu locul tău de muncă, informații care au legătură cu tot ceea ce descrie casa 8-a din astrologie, datorii, asigurări medicale, intimitate, resursele împărțite cu ceilalți, bani proveniți prin ceilalți, nu prin munca directă, sexualitate, psihologie, transformare, pentru că este casa Scorpionului guvernată de Pluto, dar și de Marte, și chestiuni care țin de familia ta. Apoi, casa, spațiul locativ, familia, vedeți că suntem cumva îndreptați către noțiunea de familie, pentru că în esență, de fapt, în planul subtil,
suntem îndreptați sau din planul subtil către comunitate, să-ți găsești tribul. Este important să ne găsim tribul, locul, oamenii potriviți alături de care să trăim. Numărul 8, numărul 2, numărul 4, numărul 6 pot fi importante pentru tine sau chiar numărul 10. Și aici avem capacitatea de a te vindeca tu pe tine însuți prin cel de-al 6-lea simț, prin intuiție, prin abilitățile extrasenzoriale pe care absolut toată lumea le are adormite, cel mai probabil. Știți cum spun masonii după ce nu mai vor să activeze ca masoni, că ei sunt în adormire? Cumva presupun că au un fel de acord de interdicție să nu mai folosească informațiile de acolo, nu mai au acces la diverse ritualuri, treburi de genul acesta. Așa avem și noi capacitățile adormite. Uite, temperanța, luminarea, energia care curge ușor, bucurie, 3 de cupe, 9 de monede și pajul de bâte. Lejeritate să schimbi niște lucruri. O perioadă foarte bună pentru schimbare, o perioadă foarte bună care îți aduce bucurie sau satisfacție personală, dar și financiară. Din perspectiva relațiilor este un weekend cu liniște. Potențialul pe care eu îl văd aici este unul fabulos de bun pentru relații armonioase, pentru bucurie, pentru vizite, pentru vești care te pot bucura, pentru informații care te ajută atât în planul financiar cât și în planul emoțional, dar și la nivel sufletesc când vine vorba despre relația ta. Dacă ești singur, în acest weekend poți face niște excursii, niște plimbări prin care să te încarci de energie, să îți recâștigi bucuria de a trăi, să fii foarte optimist. Și acel optimism te poate duce pe tine către o potențială relație, către un potențial partener, atunci când chiar ești foarte liniștit. Apoi, pentru cei care aveți relații, este un weekend în care voi, la nivel de familie, veți fi bine. Ori faceți împreună cu familia voastră lucruri foarte importante, ori pur și simplu aveți tot soiul de conștientizări, cât de mult vă iubiți, cât de importantă este familia, ce bine este să ai oameni aproape, ce mult vă iubiți copiii sau copiii vă vizitează, vă respectă, vă stimează ca și părinți, nepoții sunt în jurul vostru și asta vă dă vouă forță. Este fix vorba despre faptul că la nivel de relație de cuplu, tu și partenerul tău, tu și partenera ta, pe perioada acestui weekend, schimbați cuvinte frumoase, vă înțelegeți, rezonați. Iar cei care sunteți în perioada de separare, cumva a venit timpul să acționați într-o direcție sau alta. Să vedeți ce vreți, dacă mai rezistați, dacă mai doriți să vă împăcați cu acest om, pentru că oamenii care pleacă din viața noastră pleacă cu un sens. Foarte mulți dintre ei, adevărul gol-goluț este că nu se mai întorc. Greu se întorc sau greu se manifestă potențialul de împăcare și, în general, se manifestă acel potențial de împăcare când doi oameni sunt pe aceeași frecvență. Nu contează care este vibrația acolo, sunt pe aceeași frecvență. Dacă unul dintre parteneri este pe o frecvență mai înaltă ca celălalt, nu se poate produce această aliniere. Și dacă se produce, tot către separare se va duce potențialul la un moment dat, pentru că există un univers cuantic care ne înconjoară și în care trăim. În zona planului profesional, uite, ai zile libere, îți vin idei, săptămâna viitoare știi că primești niște bonusuri sau te pregătești pentru niște lucruri foarte importante, pot fi studii, pot fi chestiuni care au legătură cu străinătatea, îți pot veni niște bani din străinătate, poate fi vorba aici despre încredere. Capeți tu cumva încredere, îți merge bine în afaceri, îți poți face niște planuri noi, îți vin niște idei foarte constructive.
Poți face niște cursuri. Sigur că nu în acest weekend, ci îți vin ideile, te gândești cum să faci, să îți îmbunătățești competențele, cum să faci un ban în plus pentru tine, pentru familia ta și să știi că este o idee sustenabilă, este un gând care poate înflori, așa cum am menționat în introducere. Iar la nivel medical este un weekend în care să fii bucuros cu ce ai. Să te gândești și la frumusețea vieții, pentru că viața în sine este o călătorie și o experiență de care tu ai parte în această lume și de aici nu pleci cu mâna goală. Lucrurile materiale nu le luăm după noi, dar luăm toate experiențele care au avut de-a face cu lucrurile noastre materiale. Atenție la piept, la tot ce ține de sistemul limfatic, pentru că în esență nu avem sistem imunitar, avem sistem limfatic. Limfa face treaba, limfa ajută. La tot ce ține de partea de stomac, știu că am mai spus, dar este ca și când, dacă stomacul nu este sănătos, uite aici, sunt probiotice sau prebiotice, sunt lucruri care te pot ajuta pe tine. Mi-a spus mie un înțelept și am citit și multe cărți pe această temă. Toate bolile pleacă din stomac. Toate. Una nu pleacă din altă parte. Toate pleacă din stomac. Așadar, susțineți stomacul. 8 de bâte. Un weekend foarte activ, să știți. Este într-adevăr un weekend foarte activ, un weekend plin de acțiune. Fie este multă bucurie, fie este mult entuziasm, fie sunteți voi ocupați, dar este o încărcătură optimistă, aveți lucruri bune de făcut, este entuziasm și optimism. Fie este un weekend în care conștientizați niște lucruri foarte valoroase, primiți niște informații foarte utile care vă sunt de real ajutor. Puteți comunica cu lejeritate cu cineva drag. Lumea și regina de bâte. Cu fermitate. Este un weekend, exact cum am spus, activ, foarte dinamic, în care veți reuși, veți spune, oh, bine, gata, am reușit sau gata, de săptămâna ce urmează voi face 1, 2, 3, știu ce am de făcut, mă simt foarte bine, un weekend foarte bun pentru familie, să știți, iar dacă sunteți singuri, este un weekend foarte optimist în care discuțiile cu prietenii voștri sau gândurile voastre au această rezonanță care vă poate ajuta să mergeți către un grup de oameni, să vă găsiți prieteni, să vă găsiți un partener, să vă puteți construi o familie. Pentru numărul 21 avem, din perspectiva lui Richard Rudd, controlul. Deci mă eliberez. Weekendul acesta, uite, pur și simplu fac pentru mine ce vreau sau nu mă ocup de nimic altceva decât de mine, poate mă odihnesc. Exact așa veți spune unii dintre voi. Iar alții dintre voi, exact cum am spus, veți spune, ok, am mai auzit povești din astea, hai să văd ce pot să fac realist. Confesiune, informații care vă bucură, întâlniri cu oameni care vă dezvăluie niște informații foarte bune pentru un nivel de trai mai bun, informații pe care le auziți, dar care vă sunt benefice, discuții care vă sunt benefice, în sensul că pe unii dintre voi vă ajută, vă susțin în demersurile voastre, iar pe alții vă ajută să vă eliberați de o povară și este o povară grea. Să vă opriți din a împinge bolovanul la deal. Aici mai există cineva care arde de nerăbdare să comunice cu tine, să știi. Uite, un weekend foarte bun pentru iubire, un weekend plin de, să știți, energie erotică, pentru că avem și diavolul face bumții, așa, pe frecvența asta erotică, deci este un weekend foarte magnetic, foarte senzual și o avem, coincidență sau nu,
pe Venus la 19 grade și 19 este numărul soarelui, este și numărul codependenței, dar este și numărul sacrificiului. Deci cumva s-ar putea foarte mulți dintre voi să aveți de-a face cu oameni care pică mereu în aceeași capcană sau au tot soiul de obiceiuri proaste sau au așa o predilecție către zona asta foarte senzuală, erotică. Voi știți fiecare după caz. Pe de altă parte, este un weekend foarte bun pentru sănătate. Foarte bun pentru sănătate. Să citiți, să găsiți remedii, să vă educați în zona aceasta a sănătății, să vă simțiți mai bine sau să faceți niște tratamente, să vă interesați de aceste probiotice, nu fac reclamă pentru ele, sunt doar foarte bune. Aici este un test de sarcină sau este pur și simplu un weekend plin de teste. De teste când vine vorba despre discernământ, de teste când vine vorba despre hotărârile voastre, despre determinarea și voința voastră, sau vă bucură niște vești din partea cuiva care, uite, descoperă că va fi părinte, mamă, tată. Ceva ce este incert se clarifică și veți avea cumva o certitudine în viitorul apropiat. Alții dintre voi puteți descoperi ceva ce are legătură cu capacitatea voastră de a fi părinți sau vă puneți niște întrebări existențiale dacă sunteți părinți sau poate vă întrebați ce au făcut părinții mei. Acolo să fie o temă foarte importantă, să aducă vindecare acest weekend la voi în familie, să vă înțelegeți părinții. Cine nu are o relație bună cu părinții, nu are o relație bună cu viața. Sfârșit. Exact așa, sfârșit. Să vedem ce ne spun și talismanele. Poate lucrați în domeniul medical. Am mai spus, nu știu la ce grup, asta este chestia cu aceste variante, că aici avem nod sud, est și vest. Și am spus, nod, est, sud și vest, news. Adică tot ce auzim noi la știri se transmite pe cale virală. Uite, ăștia-s virusii de care ne îmbolnăvim. Atenție la ce știri auziți, pentru că știrile vin. Poate s-a întâmplat ceva la nivel sociopolitic, geopolitic. Atenție la ce plecați urechea, pentru că s-ar putea pe unii dintre voi să vă afecteze. În alte ordine de idei, cineva își caută direcția sau este pur și simplu pe drum, pe punctul de a vorbi cu voi, de a vă căuta, de a da buzna. Aici este dau buzna neașteptat. Animalele de companie, cineva foarte credincios, poate este un copil, poate este mama, poate este sora, mătușa, o energie feminină, partenera de viață, abia aștepți să o vezi. Sau este vorba despre cineva foarte drag ție, un prieten foarte bun care este foarte important în viața ta și ți este de ajutor în acest weekend. Aici este un flacon cu calmante, dar să știi că sunt terapeutice, uite, sunt niște inimioare. Este bucurie, este pastila ta de fericire. Și te vei simți ca și când ai lumea la picioare, ai aici un ghem de ață cu care acum te apuci să croșetezi, să lucrezi ceva. Deci ai această capacitate prin numărul 4 de a transforma niște resurse în ceva concret. Deci aveți o capacitate uluitoare de a transforma pe weekend. Ceva se schimbă și se schimbă spre bine, înspre binele vostru, în bine. Moartea, transformarea și procesul acesta a început din data de 13, bună încerc. Este o încercare sau puteți să o luați de la început dacă până acum ați avut tot soiul de situații care v-au făcut să vă simțiți neputincioși. Avem un glonț și acest motoscooter, nici nu știu cum să-i spun, o Vespa. Cineva vine direct la țintă. Sau acționați direct la țintă fără să vă mai puneți singuri piedici, pentru că aveți o mare reușită. Ok.
Ori o vizită, ori plecați într-o excursie, ori descoperiți ceva, dar fabulos. Și eu când spun fabulos, nu spun aiurea pentru că nu am alte cuvinte în vocabular, ci spun pentru că așa este. O șansă sau marea șansă pentru unii dintre voi. Alții dintre voi poate salvați niște animale sau ar trebui cumva să facem front comun când vine vorba despre sufletele lor, pentru că ele sunt aici pentru noi și dacă ele nu există, nici noi nu existăm. Vă mulțumesc tare mult, să aveți un weekend minunat. Ne auzim săptămâna viitoare cu previziunea pentru energia de atunci. Vă mulțumesc, merg către următorul grup. Să vedem mesajele pentru toți cei care ați ales acest frumos as de cupe. Fetița mea îi spune trofeu. M-am gândit că ar fi important astăzi să știți că orice s-ar întâmpla, voi sunteți câștigători. Timeline, linie temporală, numărul 4 și 7, ceva ce ai de făcut tu singur, o hotărâre care îți aparține în întregime. Nu te cunoaște nimeni mai bine decât te cunoști tu însuți sau însăți, nu știe nimeni altcineva ce este mai bine pentru tine. Tu știi cel mai bine ce este pentru tine bun, ce îți aduce bucurie și uite că este o răscruce de drumuri. Ori sunt tot soiul de hotărâri, de planuri pe care le ai, care se pot schimba sau este nevoie să prioritizezi, începând cu acest weekend, niște lucruri foarte importante pentru viața ta. Și pământul numărul 11. Hai să vă zic aici extraordinar de frumos ce este. 11 și 11. Bine ați venit în afara Matrixului. Exact așa spune acest cod. Iar el în esență, numărul 11, vorbește despre intuiție, despre capacitatea de a accesa energia, spațiul, prin arhetipul lui Neptun și al lui Jupiter, despre care am vorbit în data de 13. Cumva, o informație pe care o puteți accesa vă poate scoate dintr-o încurcătură, puteți avea acum discernământul activat la maximum, să luați o hotărâre fermă și irevocabilă pentru a vă îmbunătăți viața. Mai poate fi vorba despre faptul că este nevoie de o alianță aici, de un parteneriat sau vă puteți consulta cu cineva, însă doar ca reper. Ca reper, nu pentru a lua de-a gata acea informație. Dacă aveți acest obicei de a vă baza foarte mult pe ceilalți, energia vă sugerează ca de acum înainte să începeți să vă dezvoltați voi înșivă această capacitate de a ști ce este mai bine pentru voi. Lavanda și intuiția din nou și aici avem Weaver, țesătorul. Și am făcut o comparație în trecut și am explicat că această Weaver, această capacitate de a țese, are legătură cu cele 4 elemente din natură, cu cele 5, că avem și eterul. Și am făcut referire la un film care era pe o platformă din asta, cu o femeie foarte puternică care era la bază vrăjitoare și ea era Weaver, adică avea capacitatea de a lucra cu toate elementele din natură. Uite că voi fie aveți nevoie de elementul de pământ și trebuie să fiți mai organizați, mai maturi, mai structurați, fie aveți foarte mult element de pământ și sunteți axați foarte mult pe zona materială și trebuie să începeți să vă ridicați vibrația, să căpătați noi competențe, să citiți, să aflați informații din zona aceasta spirituală, pentru că noi nu suntem doar oameni în materie. Pe de altă parte, ai capacitatea de a îți croi un nou drum, pentru că ești un țesător de linii temporale. Asta înseamnă discernământ, liber arbitru, să ieși dintr-o situație, să spui până aici, stop și de la capăt. Foarte fain weekendul, foarte fain. Pajul de bâte, 10 de bâte, îndrăgostiții, 3 de bâte. Dragul meu sau draga mea ascultătoare sau ascultător, tu ai aici o forță colosală să produci acea schimbare de care ai
mare nevoie în viața ta, pentru că toți suntem în proces de schimbare și toți avem nevoie de asta. Să faci ceva bun, pentru că ai de-a face aici cu lucruri care au legătură cu trecutul, cu prezentul și cu viitorul, dar deopotrivă. Noi trăim atemporal, așa cum sunt și citirile acestea pe tarot, în mai multe realități deopotrivă și asta nu spun eu, o spune fizica cuantică. Așadar, poți repara ceva din trecutul tău pentru că te-a determinat pe tine să iei anumite decizii, pentru că ți-a modelat viața, iar tu inconștient ai acționat din umbra unor evenimente pe care le ai în subconștient, din umbra unor emoții resimțite în copilăria ta și ai luat deciziile în funcție de aceste lucruri și poate în permanență ai așteptat din exterior ca viața să te servească, ca viața să te ajute, ca o forță exterioară să vină să te ajute și să-ți rezolve anumite provocări. Ori acest weekend are această capacitate și această forță energetică să te ajute pe tine să îți demonstreze ție practic viața, că poți lua hotărâri și că poți face tu alături de această forță creatoare lucruri bune pentru tine. Este un weekend magic și cine va înțelege mesajul de aici poate va accesa în sine puterea aceasta enormă pe care o are. În zona relațiilor pot fi chestiuni care țin de voință și de determinare sau de grabă și de impulsivitate în funcție de cum aveți acum cadrul în viețile voastre. Cei care sunteți singuri, poate a devenit o povară singurătatea și aveți această așteptare, această dorință, această speranță să întâlniți pe cineva. Atâta vreme cât dorința voastră rămâne la nivel de speranță, nu se pot întâmpla lucrurile, pentru că speranța în sine are așa o mică forță, dar înseamnă gol și lipsă. În timp ce încrederea că merit, încrederea că pot, încrederea că pot fi bine și încrederea în tot ceea ce mă înconjoară practic, și nu vorbesc despre un om anume, ci despre conceptul acesta din planul material, că pot să reușesc, vă poate aduce vouă ceea ce vă doriți. Aveți un potențial de manifestare foarte bun sau poate fi vorba aici despre o reconectare cu cineva cu care voi ați mai avut vreo tentativă cândva, cu cineva cu care voi v-ați cunoscut cândva în trecutul vostru, dar nu neapărat la nivel de relație de iubire, ci poate v-ar fi plăcut, poate ați fost colegi de serviciu, colegi de clasă și așa mai departe. Sau poate fi vorba despre un blocaj care a rămas acolo mocnind în subconștientul vostru dintr-o relație anterioară și tocmai de aceea nu ați mai putut să parcurgeți alți pași, să avansați într-o relație stabilă cu cineva. Energia din acest weekend vă arată că puteți avea parte de stabilitate și că există potențial de parteneriat, de relație, așa cum vă doriți voi. Este în mâinile voastre toată această potențialitate. Puteți întâlni pe cineva, puteți avea o relație. Cei care sunteți în relații deja formate, poate exista aici ideea de stabilitate când vine vorba despre copiii voștri. Ceva care are legătură cu un copil sau cu nivelul de imaturitate altcuiva, care poate este instabil. Ori voi aveți foarte multe sarcini pe umerii voștri și în acest weekend puteți să delegați. Puteți delega. Ori plecați într-o delegație unii dintre voi și abia așteptați să ajungeți acasă să vă revedeți cu familia, ori, metaforic vorbind, delegați din atribuțiile voastre sau ar trebui să vă faceți un plan de funcționare când vine vorba despre familia voastră, despre cine ce face în această relație, pentru ca toată lumea să-și asume responsabilitatea și rolul în conceptul de familie pe care voi îl aveți. Mai apoi, aici poate fi vorba despre comunicare sau acțiune, pentru că s-ar putea să fiți voi singuri sau ar trebui să vă echilibrați, să nu mai faceți voi singuri niște lucruri pentru toți ceilalți, pentru că aici pare că pentru unii dintre voi, partenerul așteaptă mereu de la voi să inițiați sau este ceva de genul, cum spui tu?
facem cum vrei tu, ce vrei tu. Păi și ce facem în acest context? Pentru că, uite, m-am săturat să gândesc doar eu, să fac doar eu, să decid doar eu. Deci, cumva este vorba despre energia masculină aici, care trebuie realmente să se ridice la nivel de artă, la rang de artă în weekendul acesta și să facă curățenie acolo unde lucrurile au stagnat. Mai poate fi vorba despre niște lucruri care se stabilizează, planuri concrete de viață, pentru care înainte nu aveați curaj, pur și simplu nu era contextul și acum să începeți să puneți pe hârtie sau să începeți să faceți niște demersuri colosale. Pot fi planuri de mutare, pot fi planuri de schimbare, de joburi, de servicii, sunt treburi complexe, profunde despre viețile voastre pe care le puteți începe acum, cel puțin la nivel de gânduri, la nivel de intenție, pentru că sunt șanse foarte mari să obțineți acele lucruri. Celor care sunteți în perioada de separare, energia vă spune că există mereu aici un zvâc, că există aici mereu o dorință, există mereu aici un gând, dar este un gând pasional, este un gând al codependenței, este un gând al atașamentului, pentru că în planul fizic oamenii nu iubesc, se atașează. Se obișnuiesc, se atașează sau simt chimic la nivel sexual lucrurile și apoi îi spun iubire. Sigur că unii oameni care vin încă de la naștere cu conștiințele mai evoluate au această capacitate de a simți iubirea adevărată, dar acea iubire adevărată implică și înțelepciune, la modul, bun, dacă tu ai vrut să faci asta, eu continui să te iubesc, dar te și înțeleg că ai avut nevoie în viața ta să faci aceste lucruri. Este și asta o alternativă la care vă puteți gândi. Iar energia aici vă spune că există multă pasiune, un consum foarte mare de energie și că sub o formă sau alta și voi și foștii parteneri așteptați unii de la ceilalți o primă mișcare. Un semn, o primă mișcare sau să vă cereți scuze sau să aveți dreptate. Știți voi. Regele de spade. Din nou îndrăgostiții, 8 de cupe. Mai iau o carte. 4 de monede. Facem ca tine, cum spui tu, cum vrei tu. Exact cum am descărcat deja mesajul. Bun, hai să vedem și la nivel medical. Aici există oboseală sau există o afecțiune care vă deranjează, niște simptome care apar repetitiv și trebuie să luați o hotărâre să mergeți să vedeți despre ce este vorba. Pentru unii dintre voi situația se stabilizează, iar pentru alții dintre voi este o chestie cronică, este ceva ce persistă acolo, pentru care trebuie să faceți în viitorul apropiat niște drumuri sau cel puțin mesajul este să nu mai așteptați, să nu mai amânați. Apoi, în zona relațiilor, în acest weekend, energia spune că cel mai indicat este să fim realiști și să avem discernământ și să comunicăm clar, fără subliminal sau fără pasiune, fără nervi, ci liniștit ce avem de spus, pentru că, uite, așa reușim să ne aliniem în dorințe, în voință, în planuri de viață și să rămânem împreună sau să avem același numitor comun. 4 de monede este o reușită. 4 de monede este efortul care dă roade. Sunt roadele muncii voastre, sunt aici confirmările că dacă faceți ceva, aveți parte și de un rezultat concret, că nu se duce totul în neant, în eter. Apoi, în zona medicală există, vedeți aici, un om care vă spune cum vreți, cum alegeți, sau ar fi bine să faceți așa, ar fi bine să faceți invers. Trebuie să verificați ceva, pentru că nu este de ajuns să vă obișnuiți cu boala. De îndată ce omul se obișnuiește și integrează în mentalul său informația că este bolnav, atrage mai multă boală. Puteți remedia ceva, puteți schimba aici un obicei. Pentru cei care sunteți despărțiți, să știți că este o ocazie foarte bună să curățați din sistemul vostru, din energia voastră,
fosta relație, pentru că altminteri să știți că nici nu puteți avansa și rămâneți în acest stadiu de așteptare, de neîmplinire, iar această neîmplinire se poate somatiza ca boală în corpul fizic și mai bine evitați. Sunt vești foarte bune și este un weekend extraordinar de bun pentru a avansa, pentru a ridica realmente bolovanul din drum. Evident că duminică vom avea toți sau mai toți acea pornire să facem ceea ce știm noi că este mai bine sau să rulăm programul repetitiv pe care îl avem, dar există și capacitatea să putem face alte lucruri noi. Este nevoie doar de forță, de determinare. Voi cu îndrăgostiți aici aveți un weekend, poate unii dintre voi romantic, poate alții dintre voi aveți nevoie de mai multă atenție din partea partenerului, poate alții dintre voi aveți nevoie să reaprindeți flacăra pasiunii aici și toate aceste lucruri se pot discuta. Pentru că, vedeți, avem așteptări, dar lucrurile nu se schimbă. 3 de bâte și 4 de monede. Doar că ele se pot schimba, pentru că avem pajul de bâte aici și atunci vreau ceva, spun. Vreau, spun, cer, îmi dai, bine, nu-mi dai, lasă că mi-iau singur. Ceva de genul acesta. Turnul, care în Lenormand nu este ca și turnul din tarot. Aici vorbim despre inovație, despre descoperire, despre structură, o nouă structură cu luna din Vărsător. Aveți posibilitatea acum să vedeți lucrurile, dar într-o formă foarte atipică, foarte genială. Niște soluții la care înainte nu vă gândeați, noi perspective pe care le puteți accesa. Este vorba și despre faptul că puteți ieși dintr-o stare de izolare, puteți să vă mișcați, să faceți ceva nou și vă veți bucura, să știți. Sau puteți să începeți să vă mișcați în contextul în care vă simțeați cumva imobilizați sau aveați niște dureri de coloană, de oase, de tot ce ține de corpul vostru, dureri musculare, poate unii dintre voi. Aici avem inima și este o carte foarte bună, armonie la voi în casă, o vizită pe care o puteți primi din partea unei persoane dragi, poate fi oricine, este iubire, romanță, este o energie de bucurie. Bucurie. Un weekend care, uite, că are acest scop de a transforma. Sigur că da, transformarea provocându-se atunci când am avut vibrația lui 13, din dezastru, din plictiseală, din apatie în ceva foarte bun, în încredere că putem schimba, că putem reuși. Este această stare de optimism. Sănătate. Lucruri care se îmbunătățesc și la nivel financiar și la nivel de sănătate, dar și în relațiile de cuplu sau în relațiile cu ceilalți, cu familia, cu cei dragi, cu prietenii, se pot îmbunătăți, puteți clarifica ceva. Și precauție. Aici când vine vorba despre precauție, este mai degrabă acea apatie, acea stare de lâncezeală care este descrisă de Richard Rudd pe cheia 15, și ține de informație, ține de informare, ține de apatie, ține de nevoia omului de a se cunoaște pe sine, dar și de nevoia omului de a-și îmbunătăți competențele. Așadar, vrei să fii mai bine, începi și ai mai multă grijă de tine, de corpul tău, comunică, nu ești răspunzător, nu-l poți influența pe cel de lângă tine, doar că schimbarea ta se reflectă și în exteriorul tău și uite aici cineva se poate dezgheța, cineva se poate mula după energia ta, devine mai flexibil sau mai flexibilă, pentru că poate fi și o energie feminină aici. Ceva devine mai maleabil în acest weekend. Pentru alții dintre voi mesajul este să încercați să vă echilibrați viața profesională cu cea de familie, pentru că, așa cum am spus, nu luăm lucrurile materiale, dar luăm amintirile, luăm experiența din spatele acestora. Poate sunteți îngrijorați pentru starea de sănătate a cuiva drag, poate cineva drag a trecut prin provocări recent și voi ați rămas în acel egregor al stresului. Așa cum am început, aveți capacitatea să schimbați și să remediați niște lucruri și uitați, aici avem și numărul 20. Împăcare, remediere, însănătoșire, lucruri bune. Talismanele.
furie. Să vă eliberați de furie. Avem acest turn aici. Încercați să vă eliberați de furie, de neputință, de lucruri care nu au funcționat sau să spuneți, ok, nu au funcționat. Bun, merg mai departe. Cu atitudinea de acum nu pot să obțin lucruri noi. Trebuie să lucrez la atitudine, la gânduri sau cineva. Dacă tot vine pe capul vostru, dacă vreți să vă împăcați cu cineva, nu se poate produce acea împăcare până ce nu există evoluție sau schimbare la nivel de comportament. Și există remedii pentru asta. Avem împărăteasa. Există remedii, există posibilitatea să reluăm ceva frumos, posibilitatea să dăm naștere unor lucruri noi, posibilitatea să accesăm prosperitatea în această viață sau să ne iubim, să ne respectăm. Biletul tău către fericire este prin intermediul calmului, discernământului, te bucuri, ai o bucurie, ai ceva bun, uite, o însănătoșire, este timpul să schimbi ceva și de îndată ce tu schimbi gândul, îți schimbi și viața. Avem ADN-ul aici, te eliberezi. Apare o șansă foarte bună pentru tine, îmbunătățirea competențelor, reușești să faci ceva și acum ești mai puternic și te simți tu, pur și simplu, mai puternic, mai competent, mai stăpân pe situație, dar implică muncă și acțiune. O bucurie, și aici avem moartea, se schimbă ceva și te bucuri. Aici avem soarele și copiii tăi se simt bine. Poate ai avut ceva, vreo chestie traumatizantă, tragică cu copiii, sper să nu fie vorba despre așa ceva, sau pur și simplu copiii tăi acum pot avea o viață bună, se întâmplă ceva mai bine aici, lucrurile se transformă, este un proces de transformare aici. Te iubesc. Uite, cineva te vede diferit. Parcă dintr-o dată vede situația diferit sau cineva așteaptă de la tine un răspuns, așteaptă să faci tu o mișcare. Și aici îl avem pe Marte și judecata. Marte este în rac, iar judecata este arhetipul Scorpionului. Marte este guvernatorul Scorpionului. Cineva așteaptă de la tine să te întorci sau să faci un pas înapoi sau trebuie să revii asupra unor lucruri pentru a putea lua o decizie pentru potențialul viitor pe care ți-l dorești. Și este și o veste, este și o împăcare, este și o remediere de situație aici. Poate pentru unii dintre voi este o acceptare. Nu mai pot relua, nu mai pot dezgropa ceva anume din trecut. Am învățat, iau experiența, păstrez iubirea și merg pe un nou drum. Mulțumesc tare mult! Să ne reauzim cu bine și săptămâna viitoare, să aveți un weekend minunat. Pa, pa!